întâmplă? Ce se întâmplă? Este sâmbătă. Eu mă apuc când dau jos locul. Și unde plecăm? Să licesc. Bineînțeles că plecăm, ne-am supărat foarte tare, ne-a plictisit și ne ducem până în Italia. De nervi. Nu se poate. Astăzi de struguri. La măslin, mă. Suntem Bine aici. că avem un hotel. Wow, ce hotel. Da, ce hotel. Cât a fost? 1114. 180. A, da, că ai plătit tu și, da, și pentru micul dejun, nu mai pun. Este ora 5:56. Suntem aici alături de Mamă, că deja e 6. Ne-am trezit la 4 și un sfert. Upsi. Și Adriano. Iar din nou începem vlogul de vacanță. Ultima dată ne-am văzut în St. Pölten cu Adrian. La Almse. Pasau. Oh, Passau. La Almse. În câte locuri am mai fost de atunci? Nu știți voi. Acum trecem prin munții Alpi, printre munți. Pe autostradă, noi suntem pe autostradă, am intrat recent în Italia, acum urmează știrile de la ora 4. Îl avem aici pe Adrian, care deține... Urmează să intre. Nu, știrile de la ora 10 și 3 minute. Nu se poate, nu se poate. Arată foarte Da, deci noi acum ne îndreptăm cu viteză minimă către tunel. Radar. Sunt doar tuneluri, nu putem admira atât de mult acești Mi munți se pare frumoși. dezgustător că ei au fost nevoiți să distrugă acei munți, făcând acești... Păi noi nu mai aveam pe unde să Da, circulă. dar ne cumpăram elicopter. Dar cred că Așa? ne-au făcut Da, fundația la ai hotelul dreptate. ăla de hotel. O, da. O luat de aici piatră să facă fundeață. Fundeață! Băi, faci, fundiță. Eu făcut fundiață. Acum trebuie să ne plătim Acolo bagă la. partea de drum de autostradă pe care am circulat. În ce direcție, așa? Probabil. Bă, cash, mă. Aoleu, cash. Ce acolo? Cash, oameni buni. Da, nu mă ia. Oh, Pot? Da. da, trebuie să învățăm italiană. Aici, nu? Cred că da. Da, l-a. Ne-au luat și bănuții Nu, și până mergem acolo mai era departe. și Yeah. La revedere, ce mă? Arrivederci. Ne bagă el pe niște Da, stângă, acesta putea. este drumul pe care o să Pe la stână. mergem. Eu v-am zis că Mergem să puțin, închei caza facem asta. o scurtă oprire la stână. Doamne, ferește. Da, dar e bine că Dar aici du-te mai poți să... încet. Uite, erau pe tine, hai că face sărim în șanță. Dar te la ce te-a băgat pe aici? Eu nu Gata, am înțeleg. ieșit de pe autostradă. Asta e cum este și Doamne, e autostradă. Cioca. Biciclele asta. Da, tată. Acesta este un radar. Te ia și învață și din spate. Păi dacă... Și dacă nu suntem atenți, adică domnul șofer, dacă merge cu viteza nerecomandată, Păi da, omul e 50 și omul mere cu 30, ce? Și unde să mere aici în șură? suntem Cosache acum. O iau omul. Domnul din față La casă, se cam direct. apropie de șanțuleț. Uite, uite, Asta e uite. stilul. Iese de pe drum, dar de ce iese de pe drum că nu vine nicio mașină? Ba da. Acum vine. Ia-l-ai. Sper să... Ia-l-ai. Vere, tu te Ai răspori. de capul Era să ia meu. pe ăsta, bă. Vai Bă, de le capul prostore, de meu. ce nu merge mai încet? Bă, dar de ce trebuie să mergi? Să faci? Stai să faceți bunătăți tăi, doamna, dinăuntru. Nevasta. Doamne fere, mă, omule bun, dar nu știi să te duci pe drum. Și am ajuns. Endlich. În sfârșit. Costinești. Am venit să păpăm ceva bun.
Poftă bună nouă, Adi e foarte ocupat. Adi- Se întâmplă acolo o chestie. Secretar. Ibi și arată pizza cu ciupercuțe și șunculiță, Ce l-ați iar văzut? eu vă rog prosciutto e funghi Ai. și eu mi-am luat o pizza, da, prosciutto. Chiar asta ți-a luat. Poftă bună! Poftă! Mă, să-i gândesc dacă să-și mai ia de băut sau nu. Ce? Eu sunt alt om. Nimic? Suntem alt om. Nimic. Nu, noi ne-am transformat. Io mi vorbesc italiano, dacă vine zic grande, un poquito. Bună, prieteni dragi! Aoleu, trebuie să urcăm până la etajul 2. Nici măcar n-avem lift. Nici măcar n-am făcut room tour, pentru că... Nu, n-ați vrea să vedeți. N-ați vrea să vedeți. I'm sorry. I speak Hello. little English. Little English. How are you? How are you? I'm from good, thank you. I'm from good. I'm from bad. No, how are you from? Trebuie să știu. Încă o dată. How are you from? Telefonul ăsta nu foarte. Excuse me, how are you from? How are you from? I'm from good, thank you. I'm from Stai bă, să-mi fac pișoara. I'm from Marbella. What sort are you? What the I am, frage was that? My old is money. Aoleu. Nu, uite că nu. Cine? Toată lumea. Ne face TikTok aici. Ne-am pregătit frumos și acum mergem să ne plimbăm puțin pe pietonală. E plin de oameni. Și după mergem la un club. Noi la club. Să ne luăm niște suveniruri. Asta ne dorim. Ok. Ok. Are o fustă foarte Ce ți-era scurtuță. frică că o ta? Nu mai zic nimic. Haideți la poză. Where you from? Africa? Africa, yes. Nu ești prost, deci dacă nu mi-e No, no, it's okay. Ok. Steve? Playboy. Adoră Bă, când... tot ăsta e. No. Deci tocmai ce am primit două brățări. Cu forța. Dar Arată-ți nu poți, brățara. trebuie să urme leguțele, că mă agăț în asta. Am primit un gift cu Interesant. 3 euro. Ei, da, tu. Era un nebun. Mie noroc că nu mi-ai mai cerut nimic. Vezi că, dar ce Uite. Ia, mă, pune Să tot în fii mâine matching. și să chem brother. Spunem că ne-am îmbrăcat toți mecii. Ce? Ne-am îmbrăcat mecii. Toți. Și Ibi nu vrea să-mi facă poze. Și m-am îmbrăcat foarte drăguț. Am venit să păpăm. Deci, ador. Arată bestial. Și focaccia pentru băieți. Fetele se distrează pe ring, pe ringul de dans. Nu știu ce să-mi iau să beau. Pentru că nu mă prea pricep băuturile alcoolice, dar o să-mi iau eu ceva. Poate un mojito? Despacito. Bună dimineața! Bună giornata. Buongiorno, se zice. Dar ce-i bună giornata? Nu știu. Dimineața bună. Noi ne ducem la plajă. Da. Am mâncat. Am avut micul dejun inclus de la hotel. Și acum mergem la plajă. Iar pe la ora 1, adică în vreo 3 ore, plecăm acasică. Și vacanța noastră s-a terminat. Din păcate.
tu filmezi mulțimea. Dar mai facem o nebuneală din asta. Ce? Iar mini-vacanța noastră s-a terminat. Aproape. A fost foarte frumos, dar scurt. Prea scurt. Da, noroc că nu a plouat azi. Exact. Așa promitea acum. Noi am crezut că o să plouă, dar am avut noroc. Acum plecăm să facem un duș și plecăm acasă. Yay! Ciao, ciao. A fost foarte frumos și Benidorm. Ce? Bibione, recomand. A fost foarte frumos. Relaxant și îngrijit, totul foarte frumos. Plaja minunată, cu nisip fin. Trebuia să-ți mai una. Și faleza foarte frumoasă. Nu prea sunt palmieri de De aici, obicei, dar Versace. nu contează, totuși până la urmă e Bibione. Revenim Tot așa este. cu alte vloguri în săptămânile ce urmează. Nu știm ce vom face, dar sigur vom face ceva foarte interesting. Bye! Bye, bye. Bye, bye!